Salutare tuturor! Astăzi vreau să vorbim despre itinerariul pe care Ionuț l-a creat pentru cele 14 zile în Japonia. Înainte să începem, o să fac un rezumat cu toate lucrurile importante pe care trebuie să le știți și să le luați în considerare înainte de a ajunge pentru prima dată în țara soarelui răsare. Începem cu începutul și anume cu zborurile. Așa cum știți, noi am mers din 24 februarie până în 10 martie. Zborurile le-am luat la începutul lunii decembrie, dar nu a fost neapărat un avantaj, pentru că am tot verificat prețurile și erau aproximativ la fel. Noi am zburat Cluj-Napoca, Varșovia, Varșovia-Tokyo în 12 ore și am venit înapoi pe aceeași rută, Tokyo-Varșovia, Varșovia-Cluj-Napoca în aproximativ 16 ore. Am zburat cu compania LOT, serviciile ne-au plăcut, mâncarea ne-a plăcut, totul a fost exact cum m-am așezat pe hârtie. O singură întâmplare am observat la LOT, noi nu am fost afectați, dar am văzut pe cineva cu bilet la business class și era într-un business trip în Tokyo, venind din Europa, căruia i s-a spus că avionul este overbook și că nu îl poate lua pentru că alt pasager are piciorul rupt și trebuie să meargă el cu prioritate. În fine, nu credeam că zborurile așa lungi au același tratament când vine vorba de overbooking. Revenind la Japonia, un alt lucru pe care l-am mai menționat și după părerea noastră a trebuit să-l facă toată lumea ce vrea să călătorească prin Japonia, ar fi biletele de Shinkansen. Acestea ar trebui luate cu ceva timp înainte, sediul central în Europa este la Barcelona. Practic, primești niște documente, niște pagini A4 cu rezervarea și alte detalii. În momentul în care ajungi în Japonia, în aeroport este birou JR, Japan Rail Pass, și vei schimba aceste documente cu un card albastru cartonat, care înseamnă acces nelimitat pe liniile de Shinkansen și nu numai. Noi l-am folosit de asemenea pentru transportul de la aeroportul Narita în Tokyo, prin Osaka sau la Hiroshima când am luat ferryboat-ul ca să ajungem pe insula Miyajima. Un alt aspect super important este că trebuie avut grijă ca de ochii din cap de aceste bilete, pentru că dacă le pierzi și nu sunt deloc ieftine, dacă ți le fură, dacă ți le udă ploaia, nimeni nu te va ajuta să le recuperezi. Va trebui să-ți cumperi altele și aveți grijă pentru că sunt doar pe 7 sau 14 zile. Dacă merită să luați JR Pass? Categoric merită. Nu veți mai avea nicio grijă privind transportul. Trenurile Shinkansen sunt printre cele mai rapide trenuri comerciale din lume, atingând viteze de până la 320 de km la oră și sunt cunoscute evident pentru punctualitatea lor excepțională. Majoritatea trenurilor sosesc și pleacă la secundă, asigurând călătorilor o experiență fiabilă și fără întârzieri. Scaunele sunt moi și oferă suficient spațiu pentru picioare. În plus, majoritatea trenurilor dispun de prize electrice pentru încărcarea dispozitivelor și Wi-Fi gratuit pentru pasageri. 3. Carduri de transport preplătite. Cardurile Suica sau Pasmo sunt carduri de transport preplătite utilizate în principal în zona metropolitană Tokyo și în alte regiuni din Japonia. Când ajungi în Japonia, în aeroport o să găsești tonomate de unde îți poți lua unul dintre aceste carduri. Eu am avut Suica, iar Ionuț a avut Pasmo, spre exemplu. Cardurile Suica și Pasmo sunt acceptate în mai multe mijloace de transport, inclusiv trenuri, inclusiv Shinkansen și în unele zone, metrou, autobuze și chiar în unele magazine și restaurante. Ele elimină necesitatea achiziționării de alte bilete individuale și permit călătorilor să efectueze plăți rapide și convenabile la toate aceste servicii. Pui bani pe aceste carduri și le poți folosi peste tot. Așa nu mai trebuie să-ți faci griji că nu merge cardul tău sau Revolutul. Deși Japonia este extraordinar de avansată, încă nu poți plăti direct cu cardul tău la metrou, mă refer direct la turnicheți, sau în busuri, ci trebuie să scoți mereu cash sau cardurile preplătite Suica sau Pasmo și probabil că mai sunt și multe de acest fel. Având un card Suica sau Pasmo, puteți evita cozile la casele de bilete sau automatele pentru bilete individuale, permițându-vă să vă deplasați rapid și să economisiți timp prețios în timpul călătoriilor. 4. Cazările în Japonia. Cazările din Japonia oferă o experiență interesantă și diferită față de cele din Europa, reflectând cultura și tradițiile japoneze. În general, camerele de hotel din Japonia sunt mai mici decât cele din Europa. Faptul acesta se datorează în mare parte spațiului limitat disponibil în orașele aglomerate, precum Tokyo și Kyoto.
De obicei, vorbim despre camere compacte care pot fi uneori considerate îngrămădite pentru standardele noastre occidentale. Dacă vreți să vă bucurați la maxim de cultura și ospitalitatea japoneză tradițională, atunci vă recomand să vă uitați după cazări de tip ryokanuri sau minshukuri. Acestea oferă o experiență autentică și pot include facilități precum tatami, podele de paie de orez și futonuri, saltele tradiționale japoneze. Japonezii sunt cunoscuți pentru atenția lor la detalii și pentru nivelul ridicat de servicii și curățenie. Personalul hotelurilor este foarte amabil, politicos și gata să vă ofere asistență în orice problemă. Ca în orice altă țară, prețul cazărilor merge de la foarte puțin și convenabil la foarte scump și opulent. Chiar și așa, mi se pare că Japonia stă foarte bine la prețuri, având în vedere serviciile pe care le oferă. Dacă este să vorbim la hotelurile de clasă medie, unde vorbim de hoteluri de 4 și 5 stele, prețurile sunt între 70 și 140 de euro pe noapte. Având în vedere că o cazare în Brașov la un hotel de 4 stele ajunge la 126 de euro, noi am stat în Tokyo tot la un hotel de 4 stele în cea mai exclusivistă zonă, Ginza, și am plătit 124 de euro pe noapte. În rest, hotelurile de 2, 3, 4 stele sunt destul de accesibile la preț și, după părerea mea, mult mai ieftine față de Europa, la o calitate mult mai mare. Din păcate, da, dimensiunile sunt mult mai reduse. 5. Haideți să vorbim și despre mâncare. Mâncarea în Japonia este renumită pentru diversitatea, prospețimea și prezentarea artistică. Ca de obicei, prețurile pentru mesele în restaurante pot varia în funcție de tipul de restaurant, locație și nivelul de lux. În restaurantele cu specific japonez, cum ar fi sushi, ramen sau izakaya, puteți mânca la prețuri accesibile, începând de la 800 până la 1500 de ieni. Asta vine undeva la 26-50 de lei sau între 5 și 10 euro de persoană pentru o masă de prânz. Pentru a avea o idee aproximativă, un buget zilnic pentru mâncare în Japonia ar putea fi în jur de 2500-4000 de ieni, undeva între 86 și 130 de lei de persoană. Aici am inclus toate mesele, prânz, cină, precum gustări și băuturi. Dacă doriți să economisiți bani și să vă pregătiți propriile mese sau să cumpărați mâncare gata preparată, puteți găsi opțiuni la supermarketuri care sunt foarte accesibile. O altă opțiune mai accesibilă și distractivă pentru a experimenta mâncarea japoneză autentică este prin mâncarea stradală și standurile alimentare din piețe. Noi am adorat mâncarea stradală în Japonia și să știți că e atât de curat în locurile unde ei vând mâncare că te lasă fără cuvinte. Am fost inclusiv în cea mai mare piață de pește din Japonia și era o ordine, organizare și curățenie cum vezi în restaurantele bune. Extraordinară experiență cu mâncarea în Japonia. De știut este că Japonia este o țară insulară cu resurse naturale limitate, incluzând teren agricol redus, ceea ce face ca producția internă de fructe și legume să fie mai puțin dezvoltată decât în alte țări. Pe deasupra, la cât e de mică, unele regiuni ale Japoniei au soluri vulcanice sau condiții climatice specifice care pot afecta producția agricolă. De exemplu, în zonele montane sau cu climă nordică, este dificil să se cultive o varietate largă de fructe și legume. Așa cum bine știți, japonezii au făcut din mâncare o întreagă artă, bucătăria japoneză având succes global. În ceea ce privește obiceiurile alimentare ale japonezilor, japonezii preferă să meargă la piață în fiecare zi pentru a-și procura produsele proaspete. Piața este un loc important pentru a găsi produse locale și sezoniere. Vă recomand să mergeți în piețele centrale din orașele pe care vreți să le vizitați. Noi acolo am mâncat cel mai bine și am fost în Tokyo, Osaka, Kyoto, Kagoshima și Hiroshima. Recomand 100%. Un alt aspect pe care vreau să-l menționez, tax-free pentru turiști. Japonia a introdus programul tax-free pentru a stimula turismul și a face țara mai atractivă pentru turiștii din întreaga lume. Pe scurt, turiștii pot economisi bani prin faptul că nu trebuie să plătească taxa pe valoare adăugată, TVA-ul. Asta înseamnă că prețurile afișate includ deja TVA-ul și că suma totală pe care o plătesc este mai mică decât pentru rezidenții japonezi. Este important de menționat că nu toate magazinele participă la programul tax-free, iar suma minimă de achiziție pentru a beneficia de rambursarea taxelor poate varia în funcție de magazin, de obicei era 5.000 de ieni. De asemenea, produsele tax-free nu se aplică la toate categoriile de mărfuri, cum ar fi alimente sau băuturi. Eu mi-am cumpărat o mulțime de lucruri, în special cosmetice, și pe multe dintre ele nu am plătit TVA-ul.
De menționat însă este faptul că produsele cumpărate tax-free nu pot fi folosite pe durata șederii în Japonia, pentru că poți fi controlat la vama din aeroport și să plătești TVA-ul pe care l-ai economisit. Pungile mele cu cumpărături erau sigilate direct din locul unde le-am cumpărat și așa au și ajuns acasă. Eu am avut noroc și nu m-a controlat nimeni, dar acest lucru nu este o siguranță pentru toată lumea. Am cam acoperit ce voiam să vă povestesc înainte și îmi pare rău pentru această lungă introducere, dar cred eu că e esențială, așa că putem intra în itinerariul celor 14 zile în Japonia. Prima noastră destinație, Tokyo. Tokyo este o destinație plină de energie, tehnologie și cultură fascinantă. Suntem atât de încântați să împărtășim cu voi aventura noastră prin acest oraș uimitor. Haideți să vedem ce putem face în prima zi în Tokyo. Shibuya. Începem în mare forță vizita noastră în Tokyo și mergem în cartierul Shibuya, un cartier oraș dinamic și captivant care oferă o varietate de experiențe interesante. Prima în topul meu este cea mai aglomerată intersecție de pe planetă, Shibuya Crossing. Este unul dintre cele mai recunoscute simboluri ale Shibuya și al întregului Tokyo. Este un loc emblematic unde mii de oameni traversează simultan străzile în toate direcțiile atunci când semaforul devine verde. Este un spectacol impresionant, în special noaptea, când zecile de panouri publicitare luminoase strălucesc și contribuie la atmosfera vibrantă a zonei. Statuia lui Hachiko se află în imediată apropiere a faimoasei treceri de pietoni și una dintre cele mai cunoscute statui din lume, probabil. De obicei este cam aglomerat. Noi am prins o coadă destul de mare și nu am mai stat, doar ne-am pus din mers. Deși nu este situat direct în Shibuya, ci undeva la graniță, Parcul Yoyogi este în apropiere și merită o vizită. Acest parc este unul dintre cele mai mari parcuri din Tokyo, cunoscut pentru frumusețea sa naturală și varietatea peisajelor. Aici am văzut și ne-am pozat cu primii cireși înfloriți din Japonia. Lângă parcul Yoyogi o să vedeți și templul Meiji, o altă destinație de neratat. Templul Meiji este un exemplu de arhitectură tradițională japoneză și este unul dintre cele mai importante și mai faimoase temple din Tokyo, fiind dedicat împăratului Meiji și împărătesei Shoken. Acesta are o semnificație culturală și istorică deosebită în Japonia. Templul este un loc important pentru ceremoniile de nuntă tradiționale și pentru ceremoniile de anul nou, când mii de oameni se adună aici pentru a aduce rugăciuni și a participa la ritualurile speciale. Tsukiji Market, în cartierul Chuo. Tsukiji Market este un loc deosebit pentru a explora cultura culinară japoneză, pentru a vedea procesul de tranzacționare a peștelui și pentru a degusta preparate proaspete de pește și fructe de mare. Până în octombrie 2018 era cea mai mare și mai faimoasă piață de pește din lume. Deși piața de pește Tsukiji a fost mutată într-o nouă locație numită Toyosu Fish Market, vechea piață Tsukiji Market rămâne o atracție turistică populară și interesantă pentru vizitatori. Poți vizita piața interioară, cea exterioară, poți lua chiar un tur cu ghid sau poți merge pur și simplu dintr-o tarabă în alta să mănânci tot felul de preparate proaspete de pește și fructe de mare. Ai ocazia să încerci sushi autentic, sashimi și alte specialități culinare japoneze pregătite din ingrediente proaspete și de calitate. Dacă nu v-ați săturat de piețe, haideți să explorăm o altă piață faimoasă în zona Ueno din Tokyo, piața Ameyoko. Situată în apropiere de stația Ueno, piața Ameyoko este o zonă comercială aglomerată și animată. Aici vei găsi o gamă largă de magazine, tarabe și restaurante care vând diverse produse, cum ar fi îmbrăcăminte, încălțăminte, alimente, dulciuri și multe altele. O mulțime de comercianți din toate locurile pământului vin aici să-ți gătească sau să îți ofere o experiență unică. Tot în zona Ueno este și templul Kanneiji, un templu budist și un loc de liniște în mijlocul agitației orașului. Aici poți să te plimbi pe aleile sale, să te rogi sau să admiri arhitectura și grădinile sale frumoase. Nu vreau să uit, dar cât sunteți în Tokyo, trebuie neapărat să încercați ramenul. E atât de special și de bun și atât de diferit încât nu o să regretați. Dacă nu e prea târziu, haideți să vorbim despre Akihabara. Dacă ești pasionat de tehnologie, anime, jocuri video sau cultura otaku, atunci ești în locul potrivit. Akihabara este un cartier situat în inima vibrantului Tokyo. Este faimos în întreaga lume pentru atmosfera sa electrizantă și pentru faptul că este un paradis pentru iubitorii de tehnologie și cultură japoneză.
Indiferent dacă ești un fan al jocurilor video sau pur și simplu curios să descoperi ce este atât de special în acest loc, Akihabara îți va oferi o experiență memorabilă. Vă recomand ca în Akihabara să mergeți la Yodobashi Camera. Astăzi explorăm un cartier absolut strălucitor și plin de viață din Tokyo. Dacă ești în căutarea luxului sau a modei, atunci Ginza este locul perfect pentru tine. Ginza este ca o bijuterie strălucitoare, cu clădiri elegante și magazine de top. Aici vei găsi cele mai exclusiviste branduri de modă pe care nu are rost să le rostesc, că s-ar putea să nu o fac bine. Dacă te simți un pic aventurier în materie de shopping, poți explora și magazinele mai accesibile și să-ți găsești câteva comori fashionistice. Ginza este un paradis al modei, a gastronomiei, a divertismentului. Este un loc unde poți să te răsfeți cu cele mai elegante branduri, să te bucuri de mâncare rafinată și să te lași purta de atmosfera vibrantă și sofisticată a cartierului. Ziua 4 începe cu o întrebare. Știați că stația Shinjuku din Tokyo este cea mai aglomerată stație de metrou din lume? Aceasta are peste 200 de ieșiri și de intrări și aproximativ 200 de peroane. Aici se întâlnesc mai multe linii de metrou și căi ferate, iar traficul zilnic este imens. Deci, dacă ai ajuns la stația Shinjuku, poți merge să explorezi orașul. Dar ce este faimos în întreaga lume despre Shinjuku, mă întrebați? Ei bine, acest cartier este recunoscut pentru viața animată de noapte, Kabuchiko, o zonă din Shinjuku, fiind cunoscută ca fiind cartierul roșu al orașului Tokyo, oferind o gamă mare de divertisment și opțiuni de distracție. Poți explora barurile, cluburile de noapte și restaurantele care păstrează luminițele strălucitoare până târziu în noapte. Dacă vrei să intri și mai bine în haina pop a culturii japoneze, îți recomand să mergi în Harajuku și mai exact pe Takeshita Street. Acesta este locul emblematic din Harajuku, o stradă plină de magazine de modă, buticuri ciudate, cafenele și dulciuri delicioase. Cozile sunt pe măsură însă. Este un loc care emană energie și originalitate, fiind considerat epicentrul modei excentrice și culturii pop japoneze și deși eu nu știu mare lucru despre cultura J-pop sau K-pop, declar că acesta este locul meu preferat din Tokyo și din Japonia. Desigur, sunt o mulțime de alte lucruri de făcut în Tokyo, dar de data asta noi am ales acest traseu. Poți să mergi la pas pe străzile sale aglomerate, să te lași captivat de atmosfera vibrantă și modernul care caracterizează Tokyo. Clădirile înalte, tehnologia de ultimă oră și luminile strălucitoare te înconjoară la fiecare direcție. Următoarea destinație, Osaka. Osaka este faimoasă în întreaga lume pentru mâncarea sa delicioasă. Este considerată bucătăria națiunii, renumită pentru preparatele sale delicioase, cum ar fi okonomiyaki, un fel de clătită japoneză cu diverse ingrediente, takoyaki, globulețe de aluat umplute cu caracatiță, și kushikatsu, bucățele de carne, pește sau legume învelite în aluat și prăjite. O vizită în Osaka nu ar fi completă fără să încerci aceste delicii culinare. În Osaka poți vizita și faimosul castel Osaka, o construcție impunătoare cu istorie bogată. Castelul oferă o vedere panoramică asupra orașului și este un loc minunat pentru a te bucura de arhitectura tradițională japoneză. Un alt loc iconic în Osaka este cartierul Dotonbori, un paradis culinar și de divertisment. Aici vei găsi o gamă variată de restaurante, magazine, cafenele și teatre. Noi am avut ocazia să mergem la un onsen pe durata șederii noastre în Osaka și vă recomand și vouă să mergeți să vă relaxați după atâtea zile pline de vizitat. Un onsen este un izvor termal japonez unde oamenii se pot relaxa în băile termale cu apă minerală caldă. Experiența la un onsen este nu doar relaxantă, este și benefică pentru sănătate. Se spune că apele termale japoneze au proprietăți vindecătoare și pot ajuta la relaxarea mușchilor, ameliorarea oboselii și reducerea stresului. Un alt aspect interesant este că majoritatea onsenurilor din Japonia au separate băile pentru bărbați și femei, pentru că trebuie să te dezbraci complet înainte de a intra în apă. Dacă te deranjează acest lucru, să știi că sunt opțiuni pentru toate gusturile. Osaka te va cuceri cu ospitalitatea sa și farmecul său neobosit. Nouă ne-a plăcut Osaka peste măsură. În sfârșit ajungem în acest oraș fascinant, preferatul lui Ionuț, un oraș magic, plin de tradiție și istorie. Kyoto.
Kyoto este un loc fascinant și este considerat bijuteria culturală a Japoniei. Te vei îndrăgosti de farmecul său autentic și de numeroasele sale temple și grădini frumoase. Kyoto este renumit în întreaga lume pentru conservarea sa, a tradițiilor și a patrimoniului cultural japonez. Odată ce pășești în Kyoto, te vei simți ca și cum ai fi călătorit în timp, descoperind o Japonie veche, plină de case tradiționale, temple și atmosferă liniștită. În Japonia există un total de 23 de obiective UNESCO, iar Kyoto strălucește ca un adevărat colos cu cele 17 obiective protejate UNESCO pe care le adăpostește. Este un adevărat paradis cultural. Noi ne începem călătoria într-una din cele mai impresionante atracții din Kyoto, Gara centrală din Kyoto. Gara din Kyoto este un loc fascinant și plin de viață, fiind una dintre cele mai aglomerate și mai mari gări din Japonia. Se întinde pe o suprafață de aproximativ 238.000 de metri pătrați, da, ați auzit bine, 238 de kilometri pătrați, și este un punct de tranzit esențial pentru mulți călători care vizitează Kyoto și zonele înconjurătoare. Cu 11 etaje și subsoluri, această bijuterie arhitecturală găzduiește o varietate incredibilă de magazine, restaurante și facilități pentru turiști. Fie că ești în căutarea unui suvenir autentic sau a unei experiențe culinare unice, gara din Kyoto are totul. Imaginați-vă magazine Dior și Prada și cu un etaj mai jos piața de pește. Cu o atmosferă energică și o gamă largă de opțiuni, această gară îți poate oferi o experiență memorabilă în inima orașului Kyoto. Dacă nu v-am obosit cu prea multă mâncare, e timpul să vizităm o altă piață de mâncare, Nishiki Market. Este literalmente un paradis pentru iubitorii de mâncare și pentru cei interesați să descopere bucătăria japoneză tradițională. Această piață acoperită este plină de standuri și magazine mici, oferind o varietate incredibilă de produse alimentare proaspete și delicatese locale. Vei găsi o gamă largă de alimente, cum ar fi pește proaspăt, fructe de mare, legume, condimente și multe altele. Nu uitați să vă luați ceva și pentru acasă. Este locul perfect pentru a experimenta gusturile autentice ale Japoniei și pentru a te bucura de o masă delicioasă. Începem ziua într-un loc special în inima orașului Kyoto. Hokkanji, cunoscut și sub numele de templul Yasaka Pagoda, este o bijuterie culturală ascunsă într-o lume pitorească. Aflat în cartierul Higashiyama, acest templu impresionant te va cuceri cu siguranță de la prima vedere. În plus, în apropiere se află și alte atracții interesante, cum ar fi strada Hanamikoji și districtul Gion, unde poți explora cultura și tradițiile Kyoto-ului autentic. Dacă ai noroc, poți vedea și geishe. La câteva minute de mers pe jos de Yasaka Pagoda se află un alt templu, printre cele mai cunoscute din Japonia, templul Kiyomizu-dera. Templul budist este celebru pentru terasa sa înaltă, care oferă o panoramă uimitoare asupra orașului și este înconjurat de o pădure luxuriantă, ceea ce conferă un cadru natural spectaculos. De aici ne îndreptăm către Parcul Imperial Kyoto, care înconjoară Palatul Imperial Kyoto și oferă spații verzi încântătoare pentru relaxare și plimbări în natură. Palatul Imperial, un loc istoric și emblematic care îți oferă o incursiune fascinantă în cultura și istoria Japoniei. Noi, când am ajuns, porțile palatului s-au închis, așa că nu am putut vizita și interiorul. Sperăm însă să o faceți voi dacă ajungeți. Astăzi mergem într-un loc atât de iconic pentru Kyoto și o să vă placă la nebunie. Fushimi Inari Taisha, un sanctuar Shinto dedicat zeului Inari, zeul recoltei, prosperității și al comerțului în credința japoneză. Ceea ce face acest templu cu adevărat remarcabil sunt aleile sale interminabile de torii portocalii care se întind pe o pantă împădurită și creează o priveliște uimitoare. Toriurile sunt donate de către persoane și companii, fiecare având gravat pe el numele donatorului și data donației. Călătoria spre vârful muntelui Inari, unde se află sanctuarul principal, poate fi considerat o provocare pentru unii, dar merită tot efortul. Pe parcursul drumului vei descoperi multe sanctuare secundare și statui ale unor vulpi, considerate mesagerii lui Inari. Poți petrece câteva ore plimbându-te printre toriuri, explorând drumurile ascunse și capturând imagini memorabile. Este un loc care te va fascina cu siguranță și te va lăsa cu amintiri de neuitat.
De aici ne întoarcem în Kyoto, unde vă invit la o plimbare prin oraș și vă recomand să mergeți în zona podului Sanyo, o bijuterie arhitecturală care îmbină frumusețea tradițională cu utilitatea practică. Este un loc plin de farmec și caracter, oferind o vedere splendidă asupra râului Kamo și a orașului Kyoto. Acest pod emblematic a fost construit pentru prima dată în secolul al XVI-lea, iar de-a lungul timpului a fost reconstruit și renovat în diverse ocazii. Astăzi mergem într-un loc cu totul și cu totul special, pădurea de bambus din Arashiyama. Un loc magic și fermecător situat în cartierul Arashiyama, în partea de vest a orașului Kyoto, este cunoscut pentru tulpinile sale de bambus înalte, simbol al frumuseții naturale și al spiritualității în Kyoto. Este un loc perfect pentru a scăpa de agitația orașului și pentru a te conecta cu natura într-un mod unic și special. De aici mergem către un alt loc extraordinar și anume Templul Tenryuji. Templul Tenryuji este unul dintre cele mai importante și mai vechi temple zen din Kyoto, situat în cartierul Arashiyama. Fondat în anul 1339, acest templu este un loc spiritual și cultural deosebit, recunoscut ca parte a Patrimoniului Mondial UNESCO și considerat unul dintre cele mai remarcabile temple din Japonia. Această grădină zen cu influențe japoneze și chinezești este considerată o capodoperă a designului peisagistic și este apreciată pentru simplitatea și armonia sa. Te poți plimba prin aleile îngrijite, admira locul pitoresc și podurile elegante, iar peisajul oferă priveliști spectaculoase în fiecare anotimp. De aici mergem către un alt templu mult mai opulent față de cele pe care vi le-am prezentat deja, și anume Kinkakuji, cunoscut și sub numele de Templul Pavilionului de Aur. Ceea ce face Kinkakuji atât de faimos și atrăgător pentru turiști este evident arhitectura sa distinctivă și strălucirea aurită. Pavilionul principal este acoperit complet cu foițe subțiri de aur, creând o imagine spectaculoasă și unică. Suprafața lucioasă a pavilionului se reflectă în lacul înconjurător și în grădinile bine întreținute, creând un peisaj deosebit de fotografic. Istoria și fundalul cultural al Kinkakuji adaugă și mai multă importanță acestui templu. Construcția sa inițială a fost finalizată în anul 1397 și a fost comandată de către shogunul Ashikaga Yoshimitsu ca reședință de vacanță și templu zen. După moartea shogunului, templul a fost transformat într-un loc de închinare și venerare a lui Buddha. O altă atracție notabilă în incinta Kinkakuji este grădina sa peisagistică. Templul este înconjurat de grădini armonioase, alei pitorești și peisaje naturale uimitoare. Aceste spații verzi încântă vizitatorii datorită culorilor lor sezoniere, inclusiv florile de cireș și aranjamentele florale pline de delicatețe. Următoarea noastră destinație ne duce într-un colț mai puțin cunoscut al Japoniei, în orașul Kagoshima. Deși poate nu este atât de faimos printre turiști, Kagoshima ne așteaptă cu surprize și experiențe de neuitat. Kagoshima se află la cel mai sudic punct al Japoniei insulare și este chiar cel mai sudic punct unde ajunge celebrul tren Shinkansen. Dar ceea ce face acest oraș atât de special este porecla lui, Napoli din Est. Kagoshima este numită astfel datorită asemănărilor sale cu orașul italian Napoli. Are o atmosferă vibrantă, un climat blând și peisaje spectaculoase care te cuceresc imediat. Unul dintre lucrurile pe care nu le putem rata în Kagoshima este degustarea deliciosului porc kurobuta. Acest soi de porc este apreciat pentru carnea sa suculentă și deosebit de gustoasă. Pe seară, pășim în inima vibrantă a orașului Kagoshima și descoperim centrul său animat. Aici veți găsi numeroase pietonale pline de viață și activitate, unde puteți explora și experimenta tot felul de lucruri interesante. Una dintre cele mai populare zone este Tenmonkan, un cartier comercial aglomerat plin de magazine, buticuri și restaurante. Aici puteți să vă răsfățați cu o varietate de preparate culinare japoneze și internaționale, de la sushi, ramen, porc și mâncăruri tradiționale specifice Kagoshimei. Pe lângă cumpărături și gastronomie, Tenmonkan oferă și o mulțime de lucruri de divertisment. Aici veți găsi cafenele și baruri cochete. Noi am fost plăcut surprinși să vedem atât de multă viață și energie. Astăzi mergem la un punct panoramic să vedem muntele Sakurajima. Acest vulcan activ se ridică mândru și impunător în peisajul orașului Kagoshima.
În trecut, Sakurajima era o insulă separată, dar în urma unei erupții masive în anul 1914, lava și cenușa vulcanică au format un pod de legătură cu continentul, transformându-l într-un punct de atracție de neegalat. Cu o înălțime de aproximativ 1117 metri, acest vulcan oferă un spectacol natural incredibil, fie că este în repaus sau este în erupție. Una dintre cele mai remarcabile caracteristici ale muntelui Sakurajima este activitatea sa constantă. De-a lungul anilor, el a avut numeroase erupții, ceea ce a dus la formarea unui teren vulcanic bogat și fertil în jurul său. Chiar dacă erupțiile pot părea impresionante, localnicii din Kagoshima trăiesc în armonie cu acest vulcan, adaptându-se la ritmul său și folosind puterea sa creatoare pentru a-și dezvolta comunitatea. În aceeași zi am putut vedea și Senganan Gardens, un colț de paradis în inima orașului Kagoshima. Povestea grădinilor Senganan își are rădăcinile într-o familie de nobili, Shimazu, care a fost în legătură strânsă cu această zonă de secole întregi. Aici am avut ocazia să pășim în trecut și să explorăm un colț de istorie și cultură japoneză autentică. Nu puteam părăsi grădinile Senganan fără a admira priveliștea spectaculoasă a golfului Kagoshima, care se întinde în fața noastră. De pe terasele și punctele de belvedere am avut o panoramă uluitoare asupra apelor strălucitoare, a munților îndepărtați și a vulcanului Sakurajima, care se înălța în depărtare. Am păstrat ultima zi și ultima noapte pentru Hiroshima, o destinație cu o semnificație profundă și emoționantă. Această frumoasă și plină de speranță metropolă din Japonia ne așteaptă cu brațele deschise, oferindu-ne o călătorie plină de descoperiri și lecții de viață. Hiroshima este un oraș remarcabil care a reușit să renască din cenușa distrugerii și să-și transforme durerea într-un mesaj puternic de pace și reconciliere. Odată ajunși în Hiroshima, nu putem să nu vizităm Parcul Memorial al Păcii, o zonă impresionantă dedicată amintirii victimelor bombei atomice din 1945. Aici vom găsi Muzeul Memorial al Păcii, care ne va împărtăși povestea tragică a acelei perioade și ne va învăța despre importanța păcii și a înțelegerii reciproce. Tot în cadrul parcului se află și Domul Atomic. Acest monument remarcabil, rămas în picioare în ciuda devastării, servește drept simbol al dorinței de a elimina complet armele nucleare și de a construi un viitor mai sigur pentru întreaga umanitate. Hiroshima este însă mult mai mult decât amintirile tragice. Este un oraș vibrant și plin de viață, cu oameni calzi și ospitalieri. Veți avea ocazia să vă plimbați prin străzile aglomerate, să explorați magazinele pline de culoare și să savurați deliciile gastronomice locale. Musai să încercați deliciosul okonomiyaki, un fel de mâncare specifică regiunii, alcătuit dintr-o combinație savuroasă de legume, carne și sosuri. O altă destinație minunată în Hiroshima este insula Miyajima. Pentru a ajunge la insula Miyajima trebuie să călătoriți aproximativ 20 de minute cu ferryboat-ul. Această insulă este renumită în întreaga lume pentru cel mai emblematic simbol al său, poarta torii plutitoare, care se ridică mândră în apele mării. Pe insula Miyajima veți găsi și alte sanctuare și temple și puteți admira statuile budiste, pagodele și grădinile zen, în timp ce vă relaxați și vă conectați cu natura înconjurătoare. Un alt punct de atracție este muntele Misen, care se ridică în partea de nord a insulei. Aveți posibilitatea să urcați pe munte pe jos sau să folosiți telefericul pentru a ajunge la vârf. Insula Miyajima este de asemenea cunoscută pentru căprioarele sale, care sunt protejate și considerate animale sacre în această zonă. Aceste minunate creaturi hoinăresc în voie prin insulă și pot fi văzute aproape la orice colț. Fiți gata să vă întâlniți cu ele și să vă bucurați de momente de neuitat în preajma lor. Ultima zi a călătoriei noastre ne găsește în drum spre Tokyo, unde ne pregătim să ne îmbarcăm în avionul care ne va duce înapoi acasă. În ciuda sentimentului de tristețe pentru călătoria care se încheie, suntem plini de amintiri și experiențe incredibile care ne vor însoți pentru totdeauna. Călătoria noastră în Japonia nu se încheie aici, este doar un nou început, deoarece am descoperit o cultură și o țară atât de fascinantă, încât ne va încuraja mereu să explorăm și să ne aventurăm în noi destinații. Vă mulțumim tuturor pentru că ați urmărit această călătorie virtuală în Japonia. Sper că v-am inspirat și că v-am captivat cu frumusețile acestei țări extraordinare. Vă încurajez să mergeți în propria voastră aventură în Japonia și să creați amintiri unice. Până data viitoare, aveți grijă de voi și călătorii minunate!